Unde ești, tati? Ha? Unde te duci? Hotărâtă pe treabă. Ha? Să mă pas cu zăpadă? Na. Da? Mi-ai dat cu zăpadă? Da? Hai că vine la tine acum. Vin și te prind. Vin și te iau. Vrei să nu cazi? Ceva de vis am dat. Hai, du-te la lumină. Ceva de vis. Ceva de vis, mai mult coșmar.